Di, hai cam. Di. Urcă-te pe el, mă. Nu arătați ei cu am. Di. Pulească, umble la cutia viteză. Ia mă, Didi, aia și mergi. Ce să le ia urberniu? Di, hai. Stai, mă. Tu tii coala. Ce faci, mă? Ce o să mergi așa? Ha? Poate să tragi vreunul, hai greu. Asta, hai, ia mă, Didi, mergi pe lângă el acum. Hai, e frică, mă, trebuie să deschizi poarta aia. Stai să te dă-i mă după el. Ce să-i dai, mă, după el? Dă-i mă o leacă după el, mă. Vinge de la cur. Dă-i mă la cur.